Salutare, dragi prieteni, numele meu este Alex, iar astăzi ziua 5, cred, da, ziua 5 din Grecia, din Siviri, încă suntem în Siviri și acum vreau să vă duc încă așa într-un loc foarte înalt și mișto, la fel cum v-am dus și în vlogul precedent, așa că hai să mergem. Oh, ce nice aici! Wow! Asta chiar e nice. Și haideți să mergem acolo. Se pare că aici încă se construiește. Băi, în continuare sper foarte mult că nu o să iasă un șarpe pe aici ceva. Oh, ok, nu cred că e ok pe aici. Oh, ba da. Oh, ba da, ok. Oh, sper să nu mă înțep la cactus ăștia. Da, par foarte mișto. Și pe aici e, cred. Dar bine, pe aici este mai îngust și cu mai mulți cactuși. Oh, nu e. Oh, și aici gen te duci pur și simplu în curtea oamenilor. Am înțeles. Hai să mergem înapoi. Dar oricum, view-ul de aici e foarte mișto. Hai să mergem. Oh, și uitați, astea sunt fructe de cactus. Uite, chiar asta e după. Și gen, dacă mergem acolo avem noi cazare. Ok. Că gen, eu în prima zi, dacă ați văzut, am filmat chiar de, așa, chiar de pe chestia aia de acolo și am filmat încoace. Dacă vreți, desigur, mă puteți urmări pe Instagram, îl aveți în descriere, sandu.rizea04, pe TikTok AlexRizea1, dar și puteți vedeți aceste videoclipuri pe YouTube Shorts, chiar pe canalul meu de YouTube. Așa că intrați și aruncați o privire și acolo. Acum revenim din apă, așa că swipe. Dar să știți că cel mai important lucru este să vă dați cu cremă, că altfel e jale, pur și simplu e jale. Am fost puțin în apă, dar o să vă las mai încolo după câteva cadre, iar acum mergem la masă. Haideți, revenim de acolo. Save your tears for another day. Am mâncat și noi, sunt full. Acum mai mergem la plajă. Văd că s-a cam înnorat puțin și a început să bată vântul, dar sper să fie ok. Așa că revenim pe parcurs. Și înainte. Mai zi asta. Eu sunt Mic, eu te faia ai pentru toți oamenii care sunt Mihaela, nu o să... Și puneți beturi cine o să câștige, eu sau Michi. În sfârșit aveți Instagramul ei în descriere sau acolo la picioarele ei. Așa că să-i dăm drumul. Start! Hai, a început altul. 1-0, mai avem și asta baterie, dar mai luăm altă baterie. Nu.
Gata, nu mai. Nu mai pot, nu mai zic până. Mulțumim pentru susținere, pentru turneul național de tenis. Acum Simona Halep a luat pauză. Mergem la Campionul nostru. Mergem la Wimbledon. Hai, bate palma aici și... Hai, revenim. Pa. Băi, de capă, nu mai am baterie. Nu că la cameră, nu mai am eu baterie. Acum e bine să te arunci în apă așa și bum. Aș fi făcut o nebunie acum să mă arunc în apă după ce am jucat tenis 2 ore, dar da, nu e chiar așa rece, dar cred că fac șoc hipotermic, așa că mai bine așa, mai lasă-mă. Mai intrăm și mâine. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu se termină aici, așa că stați în continuare pe video. Aș vrea să-mi lăsați feedback în comentarii despre ce părere aveți despre aceste tipuri de videoclipuri. Și dacă ați vrea să mai facem așa, gen videoclipuri mai lungi, cu plimbări, cu chestii. Pentru că, sincer, mie îmi place foarte mult să filmez și vreau să împărtășesc asta cu voi. Deci, vă rog, lăsați în comentarii un feedback negativ sau pozitiv. Tot feedback este bine, fără înjurături. A fost o zi excelentă, chiar dacă n-am făcut nimic aproape. Nu știu dacă sunteți și voi la fel, dar cred că e mai obositor în vacanță, pentru că te duci să vizitezi chestii, te joci toată ziua la plajă, gen e mai obositor puțin pentru că necesită multă activitate. Așa, dacă ești puțin pe acasă, lucrezi de acasă, nu faci nimic toată ziua, dar așa ai activitate. Și de asta mi se pare foarte mișto. Deja soarele a pus, a trecut și golden hour. A fost o zi mișto. Nu a fost așa cald apa de dimineață. Nu cred că am ceva... Oh, fuck, aveam un țânțar pe mine. Apa a fost puțin cam rece de dimineață. Hai să ne întoarcem, pentru că o să vreau să mă duc chiar la pietrele alea. Și deja pe aici nu mai e nisipul așa fin. Așa. Chiar dacă nu mai e bun așa, la mine e că merg așa. De dimineață nu a fost apa așa caldă, dar pe la dimineață înseamnă în 12, să înțelegeți și voi. Dar pe la 2 a fost ok pentru înnotat. Chiar a fost ok, ne-am jucat cu mingea. N-am filmat, dar o să filmăm mâine mai multe scene în apă, gen pur și simplu cu GoPro în apă, și o să mai facem scufundări în altă zonă specială, dar o să vedeți în episodul următor. Așa. Iar apoi am stat la plajă, apoi am mers la masă și am revenit la plajă, dar a început ploaia. Nu foarte tare, dar a început ușurel așa și cu picături destul de mari. Și a trebuit să ne adăpostim pur și simplu la acest restaurant. Am mai stat acolo, am mai băut un suc și ne-am jucat cărți, Macao, respectiv. Iar apoi am venit aici la tenis și am ars ceva calorii. M-am și bronzat, asta e foarte amuzant că m-am bronzat, dar în unele locuri pe aici m-am bronzat cu pete, deci bănuiesc că crema nu a fost întinsă foarte bine, dar it's ok. Mai avem timp să recuperăm toată vara, așa că și cum vă spuneam, acum cred că merge să băgăm un Girosaki din ăla perfect, cu tzatziki, cu tot ce trebuie, pentru că după cât m-am jucat 2 ore, nu mai pot. Îmi trebuiesc carbohidrați pentru a arde în continuare. Așa că revenim de la drumul spre Gyros. Și uitați cum se uită la meci la plajă. Hai, Chindia! Hai, Chindia! Ia uite, mă! A, da, gol! Gol! Gol, Chindia! Ha, am ajuns aici la Gyros,
unde e super bun aici. Hai să comandăm. Hai, la mă. Probabil știți drumul spre casă, așa că revenim de acasă. Ok, deci asta e deja în următoarea zi, pentru că aseară, după ce am fost după Chiros, am băgat amândoi și pur și simplu am adormit direct. Nici n-am mai mâncat. Deci n-a fost poftă atât de mare, dar a fost de ajuns doar drumul până acolo. Așa că vă mulțumesc pentru vizionare. Stați pe aproape pentru că astăzi, teoretic, o să mă vedeți în viitorul vlog cu aceeași cămașă, pentru că astăzi este, cred că, ultima zi aici, sau nu chiar, a 6-a zi. Și cred că va fi ultimul vlog așa mai interesant pe ziua de azi. Așa că stați pe aproape pentru că urmează vloguri super. Eu am fost Alex, sper că v-a plăcut, dați un like, un share, un subscribe, un share pe story să vadă și prietenii voștri și stați pe aproape. M-am pupat, pa!